Deci, ideea este că avem timp să failuim și nu e un lucru rău. Și eu am avut failure-uri. Poate sunt foarte multe decizii pe care eu le-am luat greșite și colegii mei le-au luat bune și de aia suntem unde suntem. Dar, repet, nu îi voie să ai frică în business pentru că vei rămâne tot timpul un business mic. Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou episod al podcastului Startup Talks. Povestim la Startup Talks despre fondatori în tehnologie, atât din ecosistemul local cât și din regiunea noastră. Vrem să aflăm poveștile lor, vrem să aflăm cum au ajuns, unde au ajuns, vrem să vedem perspectivele lor despre antreprenoriat, despre tehnologie și așa mai departe. Eu sunt David Achim și sunt director executiv al Make IT în Oradea. Și dacă ai un startup la început de drum sau o idee de startup și nu știi de unde să începi, hai să povestim și cu siguranță găsim modul în care să te ajutăm. Azi le-am împreună cu mine pe Gabriel Ciordaș, unul dintre primii actori ai ecosistemului de tehnologie din Oradea, portofoliu antreprenor cu vreo 20 de ani de experiență, am calculat eu, Gabi, nu știu, ne zici tu dacă e atâta, conducând în prezent 4 companii cu cifre de afaceri de milioane de euro, și unul dintre inițiatorii proiectului Make IT în Oradea. De asemenea, un lucru interesant despre Gabi este că este un conesor în materie de vinuri. Asta poate lăsăm pentru un alt episod, Gabi. Da, poate fi un alt episod. Așa. Gabi, mă bucur tare mult că ești aici și că ți-ai făcut timp și ai răspuns invitației noastre. Bine ai venit la Startup Talks. Mulțumesc de invitație, bine v-am găsit. Gabi, în primul rând, povestește-ne un pic despre tine. Cine e Gabi, așa, și la office și poate și în afara office-ului, nu știu. Să știi că nu sunt diferențe foarte mari. Da. Încerc să stau cu picioarele pe pământ indiferent de situație. Așa cum spuneam, Gabi este un tip care foarte probabil s-a născut cu valențe antreprenoriale. Așa. Țin minte că citeam de Beethoven că nu-l lasă muzica să doarmă și la fel am pățit și eu pe la 12-13 ani. Wow. Visam idei de business, visam soluții, visam și așa mai departe. Lucru care s-a oarecum materializat în businessurile pe care le am astăzi. Am continuat pe zona asta antreprenorială, am început în IT, am un business în vin, am un business în cosmetică, am business în agricultură și acum vom intra într-un nou business cu niște super drinks. Dar asta o să vă spun mai mult după ce ieșim pe piață. Așa, super. Da, deci eu am ratat câteva business-uri ale tale, Gabi, am zis numai 4, deja se mai adaugă câteva, dar e ok. Da, cred că e foarte important, adică unul din drive-urile mele este să îmi forțez, să-mi scot creierul din zona de confort, să intri în zone noi de business, pentru că fiecare zonă de business are principii total diferite. Okay. Astfel, intri într-un training destul de agresiv a creierului, în care este nevoit să se adapteze și este nevoit să găsească soluții pentru fiecare segment în parte. Și totodată sunt nevoit să iau decizii relativ repede, uneori bune, uneori proaste, dar fără dubii trebuie să fie decizii luate repede, pentru că sunt foarte multe business-uri, se adună request-uri. N-ai timp să stai 2 zile pe o decizie. Nu, din păcate nu. Cu toate că o regulă foarte bună a unui CEO spune că ar trebui să nu ia, niciun CEO bun n-ar trebui să ia mai mult de 8 decizii pe zi. Da, asta citeam și eu, nu mai știu, la Dan Ariely sau undeva zicea, eu am cu cât e mai multe Bezos. Așa, cu cât e mai multe decizii, tin să le iei mai... Da, vorbea despre faptul că nu consideră că un CEO ar trebui să lucreze 16 ore pe zi, pentru că asta automat generează foarte multă oboseală, frustrare și eroare și așa mai departe. Exact, și atunci implicit poți să iei decizii greșite. Dar una peste alta toate lucrurile sunt bune, îmi place foarte tare ce fac. Se vede. Acum o să vedem dacă fac și bine ce fac. De plăcut îmi place ce fac. Da. Până la finalul episodului lumea o să-și dea seama dacă faci sau nu faci bine ce faci, adică lăsăm să meargă în cursul normal episodul și vedem. De acord. Gabi, ești unul dintre cei mai vechi și cunoscuți, deși ai un profil așa mai privat, să zic așa, din punctul ăsta de vedere, nu ești, nu știu, prin toate ziarele ca alți antreprenori, dar cu toate astea, cel puțin la nivel local, ești destul de cunoscut ca și unul dintre cei mai vechi antreprenori ai ecosistemului tech din Oradea.
Cum ai început antreprenoriatul? Ce te-a atras? Adică ne-ai zis deja că de la 12 ani deja aveai primele idei. Am avut privilegiul să ajung în America foarte, foarte devreme, în sensul că la 14 ani am ajuns acolo, am început munca în construcții și implicit am știut că asta nu vreau să fac, dar legătura cu ceea ce fac astăzi a venit de acolo, în sensul că am văzut un concept numit internet. Okay. Asta prin ce an era? 1994-95. Okay. Și era un concept foarte... chiar like in the middle of it. Exact. Era chiar la început, era foarte complicat să ai acces la internet în America. Adică era pe un sistem de dial-up. Era foarte complicat, dar... țin și eu minte dial-up. Exact, da, cu sunetele alea. Exact. Da. Plus, dacă ridica cineva telefonul, te ruina. Exact. Mamă! Exact. Și de chestia asta m-am lovit în America și am văzut-o ca fiind o chestie interesantă. Nu mi-au aprins foarte multe becuri atunci. Abia în 1997, când m-am întors, lucrurile deja au prins o turnură mai bună, un contur mai bun și atunci am înțeles că internetul va fi o chestie bună și cu un potențial foarte mare. În 1999, după din nou o excursie, o vacanță de vară în America care am petrecut-o la construcții, am avut un an în care am câștigat foarte mulți bani, am găsit un tip cu care am lucrat foarte, foarte multe ore. Și cu banii câștigați acolo mi-am făcut prima companie, se numea Jump Eye Creative Media. Ea există și azi. Exact, asta vreau să zic, still there. Da, exact. Am început ca și un foarte mic webshop, în sensul că făceam pagini web. Deal-ul meu cu fostul partener de atunci era că el trebuie să caute clienți, eu execut în România și împărțim banii. Background-ul tău e de... Background-ul meu, am terminat calculatoare, dar acum spre rușinea mea nu știu nimic din zona de programare și așa mai departe. A fost o perioadă mai romantică la Universitatea Oradea de atunci. Și n-am acumulat foarte multă informație. Acum, adevărul gol-goluț este că știam de la începuturilor că eu nu voi lucra efectiv niciodată. Da. Știam că trebuie să fac business și știam că asta este ceea ce mă atrage, ceea ce credeam atunci că știu să o fac, încă nu sunt convins, dar vedem. Dar eram ferm convins că nu voi lucra efectiv. Da. Dar am niște noțiuni de bază, adică chiar nu mă pot prosti atât de ușor. Acum evoluează lucrurile, deja mă prostesc foarte ușor colegii mei, dar recuperăm pe alte părți. Corect. Cam asta a fost... Numerele totale aveți. Da, in the end. Cam asta a fost începutul, iar de acolo încolo ne-am dat seama, făcând site-uri tot mai mari, făcând, de fapt, frustrarea sau... Clienții de unde aveați? Din extern? Marea lor majoritate erau din America. În România, de câte ori mergeam să prezint cuiva conceptul de pagină web, unul din ei mi-a spus, zice, noi avem de mult așa ceva. Ok. Zice, cum se poate să ai de mult, că nu este internet în Oradea? O ceru la secretară să-i aducă pagini aurii, mi-o deschis. Zice, uite, te pup. Da, a fost, deci au crezut el că e pagina web, mi-a mai luat vreo 45 de minute să-i explic ce e o pagină web, după care a zis că nu are nevoie de așa ceva. Super. Dar ideea este că la un moment dat am făcut un site foarte, foarte mare și scump. Am luat aproape $300,000 pe el. Wow. Și frustrarea... Câți oameni aveați în echipă? Atunci eram undeva la 12-14, dar frustrarea a venit din faptul că nu am rămas cu profit. Și atunci mi-am dat seama că în business-ul ăsta nu o să pot să cresc niciodată. Și atunci a fost momentul în care am rugat pe colegii mei să începem să facem anumite bucăți mici de cod, componente, le numeam noi la momentul respectiv, pe care să le executăm odată și după aia să le revindem. Pentru că mi-am dat seama că asta este singura soluție prin care poți să crești. Adică dacă după un site, imaginează-ți că în vremurile alea erau salarii de sute de euro, alea erau salariile de top în vremea aia. Și mi-am dat seama că dacă cu salarii de sute de euro eu nu reușesc să rămân cu profit după un site de 300.000 sau sub 300.000, ceva nu funcționează bine. E 300.000 huge
big project și acum. Exact. Dar s-a prelungit foarte mult. Am lucrat aproape un an. După ce l-am lansat, ori veni cu request-uri, fă-ne aia. Eu între timp plăteam salarii, plăteam taxe, plăteam chirii. Și nu venea nimic în plus. Plus că partenerul meu, de care atunci ne-am și despărțit, luat jumătate din proiect. El nu a avut o contribuție foarte mare. El ținea relația cu clientul, dar nu avea o contribuție foarte mare în toată povestea. Și așa mi-am dat seama că nu mai vreau să continui acest rat race și atunci am intrat în partea de componente. După care de acolo lucrurile au evoluat, am făcut componente tot mai multe, am devenit tot mai buni în chestia asta și la un moment dat am făcut o componentă care se numea FlashF. A devenit cel mai bine vândută componentă făcută de un third party pentru Macromedia, pentru că Macromedia avea un marketplace pe care îți spuneai toate astea. Iar FlashF este baza sau rădăcina a ceea ce a fost până mai de un Banner Snack, care astăzi se numește Creatopi. Deci cam asta este așa o mică incursiune în istoria lui Creatopi. Sigur că pe parcurs am făcut și Flipsnack. Flipsnack este un brand fantastic, cresc foarte bine, avem oportunități foarte mari acolo. Tocmai ne-am angajat un head of sales din Londra. Nice. Probabil că pe mijlocul anului vom avea birou cu angajați în Londra pe subiectul sales. Creatopi la fel se dezvoltă foarte bine, avem vreo 40 de angajați în toate colțurile lumii. Nice. Urmează să ne focusăm acum pe deschiderea office-ului din America, unde vom avea business development, vom avea sales și un pic de marketing, pentru că îți trebuie un pic de spice local. Da. Localizarea foarte importantă. Și de acolo încolo ne vom uita, probabil în începutul 2023, ne vom uita foarte atent spre Japonia. Japonia este o piață. Știu că te-am mai auzit vorbind despre asta și mi se pare foarte interesant adică e așa contraintuitiv. Toată lumea merge spre vest, tu te uiți spre partea aia. Sau te uiți dincolo de vest. Nu știu. Cred că e important să te uiți la numere. Japonia sunt undeva la 80 de milioane, dacă nu mă înșală memoria, ca și populație, și au 2/3 din bugetele Statelor Unite la capitolul publicitate. Ba mai mult, din cauza barierelor date de limbă, cultură și așa mai departe, nu au tehnologia atât de avansată precum o avem noi în țările astea alte. Și asta este un motiv pentru care vreau să merg în Japonia. Avem deja acolo un partener cu care am început niște discuții. Este singurul mod prin care poți să intri în Japonia, să ai un partener local, pentru că altfel nu reușești sub nicio formă. Dar una peste alta, foarte probabil că la mijlocul lui 2023 Creatopi va fi un business foarte global, dacă pot să zic așa. Super. Ne povestești în 2 cuvinte și despre SVJater? Da, SVJater este un tool foarte, foarte drăguț cu care reușești să animezi. SVG-ul este un format care înlocuiește GIF-ul clasic. Doar că are calități mult, mult mai bune și size mult mai mic. SVJater în stadiul ăsta ajută oamenii să animeze foarte, foarte ușor aceste SVG-uri și chiar fac minuni colegii mei de acolo. Avem un plan, sigur că ne vom dezvolta și pe mobil, vrem să trecem și pe mobil. În momentul ăsta nu există o variantă pentru mobil, sau dacă ea există, e destul de limitată. După care vrem să facem un alt pas mare, dar despre el voi vorbi după ce am făcut cu SVJater. Important este că și SVJater are o creștere constantă, e o creștere lunară, lună de lună, avem un 3-5% de care văd că se încăpățânează să se țină acolo, month-on-month. Sunt încântat, crește destul de greu echipa, pentru că e foarte complicat și mai există și un fel de mic conflict de interese. În momentul în care găsim un om bun, eu trebuie să mă orientez după cifra de afaceri unde îl pun. Asta este logica, nu am nicio altă. Și atunci la ei ajung ultimii, să zic așa, ei ajung ultimii la fărâmele care rămân. Dar am găsit acolo o soluție să încercăm să-i facem cât se poate de independenți și îmi doresc ca business-urile mele să funcționeze total independent, atât între ele, deci să nu aibă nicio legătură ele între ele, cât și față de mine. Pentru că cred că un manager bun reușește să pună în picioare
un sistem care funcționează fără ca anumiți pioni să fie indispensabili. Da. Asta era următorul subiect, să zic așa. Acum, foarte multă lume îi cunoaște termenul de serial entrepreneur și asta e foarte popular, să zic așa. Tu nu ești un serial entrepreneur, tu, din ce am căutat, eu îi ziceam parallel entrepreneur, dar îi zice portfolio entrepreneur, conducând în prezent mai multe companii în paralel, având în mai multe companii în portofoliul tău. Întrebarea simplă: cum reușești și care e secretul? Că unii nu sunt stare să conducă una, tu conduci 4. 4, 5, nu știu. Da, cred că cuvântul cheie e delegare. Okay. Îmi place să cred că am colegi extraordinar de inteligenți, am colegi foarte, foarte buni din toate punctele de vedere, atât tehnic cât și ca și calități umane. Și cred că rolul meu este să empower them, cum se spune într-o română modernă. Așa. Și anume să-i las pe fiecare să își facă, să se dezvolte, să crească și să conducă business-ul. Pentru că, sigur, nu putem avea pretenția ca un creier să fie atât de bun încât să poată să se împartă în 7-8 locuri diferite și să ia decizii foarte bune. Și atunci, dacă am colegi care sunt pe fiecare subiect hands-on, cu mine doar se consultă, eu îmi place să sugerez soluții, nu-mi place să impun, pentru că ce rol ar mai avea ei dacă eu aș veni să impun. Da. Discutăm, vedem care e cea mai bună soluție pe problema ridicată și dăm drumul înainte. Dar e foarte important să delegi, altfel nu ai nicio șansă. Adică nu aș avea timp să citesc mail-urile, dar mi să iau decizii care fac sens pentru business. Și pentru tine personal, presiunea, cum o manageriezi, nu știu, tot... Presiune, paradoxal, mi-am adus aminte, la un moment dat am citit Biblia foarte mult și mi-am adus aminte de un verset care spunea că oricât de mult s-ar îngrijora omul, nu va putea adăuga un cot la înălțimea lui. Și sigur mă frământam, nu aveam bani de salarii, adică nu că nu dormeam, noaptea, har Domnului, dorm bine, dar căutam soluții și eram îngrijorat și așa mai departe și la un moment dat mi-am adus aminte de chestia asta și am zis, bun, cât de tare trebuie să mă îngrijorez ca să pot să fac o diferență în soluție. Și mi-am dat seama că oricât de mult mă îngrijorez, nu va fi nicio diferență. Eu tot nu o să am bani. Sunt complet necorelate. Exact. Și atunci am zis așa, luăm lucrurile așa cum sunt. Nu am băut banii, să zici, că am remușcări, că, domnule, m-am dus la birt cu ei. Iau lucrurile cât se poate de calm. Sigur că și eu, ca orice alt om, mă enervez, îmi ies din pepen și așa mai departe, dar încerc să țin lucrurile cât se poate de calm și să realizez că oricât de mult te îngrijorezi, te agiți, te stresezi, problema nu o vei rezolva așa. Problema o vei rezolva cu un creier limpede care stă, se uită la situație și găsește o soluție. Bună, rea cum e, găsește o soluție. Dar, fără dubii, va fi mai bună decât un creier care este încețoșat de stres, de anxietate, de și așa mai departe. Da, interesant. E foarte, foarte interesant ce ne zici, mai ales într-un domeniu care... Asta, de exemplu, avem acceleratoarele astea, care efectiv creează o chestie în care te împing. Totul se întâmplă cu o viteză extraordinară și presiunea pe antreprenor devine una extremă. Și citeam un articol nu de mult, care asta spunea că antreprenorii ar trebui să aibă atașați de ei un psiholog, un ceva, că e presiunea enormă. Da, să înțelegi că sunt necorelate stresul și îngrijorarea aia cu rezultatele până la urmei și o decizie bună sau cum îi. Da. Da, de acord. Trebuie să ai mintea limpede și să lași lucrurile să se întâmple. Nu de fiecare dată trebuie să fie un winner. Cu toții vom avea failures în viață. Absolut. Atât e tot. Trebuie să știi să-ți gestionezi failures. Absolut. Simple as that. Ai vorbit deja un pic despre modul în care you empower people și ăsta era un alt subiect care vreau să-l atingem. Personal, pentru mine, nu știu pe cineva care să aibă mai mult succes în a construi echipe de succes ca și tine, Gabi. O spun asta așa cât pot eu de obiectiv.
De mult, de ani de zile aud și auzim de Smartware, de Create-Up, Bannersnack, Flipsnack și așa mai departe și ce ai reușit să faci, mai ales într-un oraș cu resurse de talent limitate, cum e Oradea, e extraordinar să crești companii de o așa învergură. Cum o faci? Nu știu, care e secretul? În afară de, nu știu, empowering. Știu că chiar cred că în toamnă ai publicat un articol pe LinkedIn și l-am citit foarte, foarte fain, în care vorbea despre tehnologie și spunea că tehnologia e un enabler, dar ceea ce face diferența, de fapt, sunt oamenii, talentul. Da. Trebuie să recunosc că am avut și foarte mult noroc. În sensul că la vremea la care construiam echipe și oarecum veneau liderii de azi, nu aveam foarte multă competiție, salariile erau mici și am avut timpul necesar și răbdarea necesară să-i cresc, pentru că focusul meu principal când văd un om este caracterul. O spun cu mâna pe inimă că indiferent cât de talentat ar fi un om și cât de deștept ar fi un om, dacă are un caracter mizerabil, va face doar damage în organizație. Okay. Și prefer de 1.000.000 de ori mai repede să lucrez cu un caracter super ok și cu skills mai limitate. Și când te uiți la caracter, nu știu. Când mă uit la caracter, mă uit... nici nu știu care ar fi cea mai bună descriere a caracterului. Știi, sunt oamenii aia nesuferiți, care îi vezi numai când... intră în birou. Exact. Deci nu pot să spun anumite caracteristici. Da. Dar îi știm cu toții. Sunt nesuferiții aia care... Ei tot timpul sunt cei mai deștepți, ei sunt atotputernici, ei sunt indispensabili. Nu dau doi bani pe nimeni altcineva pentru că ei sunt buricul târgului. Deci ăsta e genul de caracter de care eu nu vreau să aud sau să văd. Și am avut niște experiențe destul de triste în companie și de acolo a venit și solicitarea mea expresă colegilor mei de la HR ca primul metric la care să se uite este calitatea omului. Pentru că dacă calitatea omului nu e bună, toate celelalte chestii sunt irelevante. Da. Pentru că vor genera foarte, foarte mult stres în interiorul companiei. Și cred că asta se și după aia dispersează. Sigur, lege. 100% da. 100% da. Și mergând pe mentalitatea asta, am reușit să selectez o mână de oameni care au avut un caracter super ok, super fine, oameni fine, cum îi spunem noi local, care cu timpul au reușit să acumuleze suficient de multă informație încât să reușească să gestioneze foarte bine lucrurile pe care le fac. Sigur, asta e valabil în anumite business-uri. De exemplu, Create-Up în momentul ăsta este condus de colega mea Teodora. Face o treabă minunată. Ea a venit în companie în 2019. Dar, cum să spun, în momentul în care intră în birou, are așa o aură de pozitivitate și așa mai departe. Ne mai vorbim și de faptul că are skill-uri foarte, foarte bune de management și a vedea poza mare. Dar, în general, evit să lucrez cu oameni care nu sunt ok din punct de vedere calitativ. Și, de asemenea, încerc să le transmit tot ce știu eu, astfel încât să poată folosi informația pe care deja o au cu informația care le dau eu și într-un final toate lucrurile să meargă în sens pozitiv pentru toată lumea. Mai un aspect aici, să zic așa, cele două direcții de a crește talent și de a atrage talent și le faci pe ambele ca și companie. La Bannersnack, în compania voastră, știu că ați avut, cred că Smartware Academy se numea. Da. Ați avut într-o vreme, știu că eu eram cred că student în perioada aia și auzeam de Smartware Academy și toată lumea, hai să aplicăm. Nu știu, cum vezi tu lucrurile? Cât de greu e să crești oamenii sau, nu știu, cât de bine e totuși să-i crești ca să-i poate ai pe termen mai lung, dacă îi atragi, poate nu rămân, e debate-ul ăsta. Care-i la momentul respectiv mi-am dorit să fac acest Smartware Academy pentru a reuși să ne creștem talente de la
un anumit nivel să-i urcăm câteva trepte într-un termen relativ scurt ca să-i putem integra. Sigur că i-am rugat pe colegii mei de la Smartware Academy să fie extrem de stricți, pentru că noi am început și la începutul lui Smartware Academy a fost destul de romantică atmosfera pe acolo și le-am spus că nu-mi doresc asta, adică eu chiar îmi doresc ca omul care întârzie, nu și-a făcut temele, nu a învățat și așa mai departe, să fie eliminat instant, adică noi n-am venit la o plimbare în parc acolo. Noi dăm oportunitatea cu titlu gratuit, pentru că noi nu luam niciun ban. Ăla nu era buget de CSR de cheltuit. Exact. Noi ne-am dorit să ajutăm niște oameni să crească mai repede. Și atunci am ajuns într-o perioadă în care am reușit să creștem câțiva oameni, dar business-ul a evoluat atât de repede încât nu ne mai permitem să lucrăm cu oameni de la un anumit nivel în jos. Da. Nu ne permitem, nu e util. Da. Și atunci preferăm să lucrăm exclusiv cu seniori și implicit Smartware Academy devine obsolet. Și de-aia ne-am și oprit din poveste. Știu că erau câțiva supărați pe noi că de ce facem asta gratuit. Într-un final, noi nu făceam gratuit, doar că eu am mutat zona în care iau bani. Nu luam bani pe curs, ci luam bani din munca pe care o prestează colegii. Exact. După ce intră în așa. Dar totodată nici oamenii nu au știut să aprecieze efortul făcut de noi și mulți plecau. Deci ne-am dat seama că nu e o chestie bună pentru noi și totodată noi plătim taxe și impozite și cred că mediul universitar ar trebui să facă chestia asta. That's a job for someone else. Exact. That's a job for someone else. Cum motivezi echipele? Asta e, nu știu, tot așa un secret care toată lumea îl caută. Cum motivăm echipele? Nu știu. Să știi că e o chestie destul de complicată, mai ales când crești. Pentru că în momentul în care, de exemplu, Creatopy cred că are în momentul ăsta undeva la 150 de angajați, sunt foarte diferiți oamenii. Adică dacă unii își doresc spirit de familie, alții își doresc rezultate nu știu de care, alții își doresc inovație cu orice preț, chiar dacă inovația nu-i utilă pentru business. Deci e foarte, foarte complicat și asta este probabil una din chestiile cu care mă confrunt în zilele astea cel mai tare, pentru că în Creatopy se întâmplă un shift de cultură în momentul ăsta, adică înainte cât era Banner Snack și era mici și așa mai departe, era un spirit ăsta de familie, dacă vrei. Lucru care nu-l mai pot susține. Adică trebuie să ne mutăm în zona corporate, oricât de urât sună și oricât de inconfortabil, nu ai nicio altă soluție dacă vrei să ajungi și Creatopy își dorește, ca și toate celelalte business-uri, dar își dorește să ajungă foarte, foarte sus. Și atunci nu poți decât să impui niște legi și reguli destul de stricte, pentru că altfel nu vei putea ajunge sus. Adică nu poți cu o flendureală de asta constantă, nu vei putea ajunge în vârf. Absolut. Și foarte competitiv. Deci e foarte, foarte competitiv. Noi ne batem pe piața locală, știi? Ne batem pe internațională cu foarte, foarte mulți, cu foarte multe bugete. Corporații care au deja implementate. Citeam de Canva, toate că noi nu suntem concurenții lui Canva, dar citeam de Canva că au vreo 400-500 de milioane de dolari finanțări de la VCs, iar statul australian le-a spus că le dă match la fiecare dolar luat de la VCs dacă își țin headquarters în Australia. Deci, foarte probabil că ne apropiem de $1 miliard în finanțări. Wow. Deci, sigur, e un caz extrem, dar ne batem și ne luptăm cu companii care au finanțări uriașe. Și aici că unul dintre ele e și Adobe și bine. Da, și Adobe vine foarte mult în zona noastră și-au dat seama că nu mai este foarte mult business acolo unde erau ei și vin foarte tare în zona noastră. Mai sunt și alți competitori care ne învârtim oarecum în jurul acelorași clienți. Și atunci trebuie să fii foarte, foarte sharp ca să poți cu bani puțini din România să câștigi clienți uriași, ca și Salesforce, de exemplu. Chiar ieri am văzut un mail de la Head of Marketing-ul lui Salesforce care spunea că au făcut research și by far Creatopy este cea mai bună soluție. Wow, felicitări. Dacă eram un pic
Mulțumesc. N-ai făcut un screenshot să-l pui undeva, să dăm și noi share. Acum l-am întrebat dacă putem să punem public chestia asta, să vedem ce ne răspunde. Rebecca, trebuie să urmărim, să vedem când apare. Da, ideea este că am avut așa o lacrimă în colțul ochiului. Super, da, super. Îți pică bine o astfel de apreciere, dar e foarte, foarte multă muncă și din păcate trebuie rigurozitate. Și aici colegii mei nu neapărat sunt de acord cu mine. Da, vedem. Înainte să trecem la următorul subiect, doar un lucru am de menționat pentru cei care vor urmări acest episod. Asta e o carte care știu că tu, Gabi, o recomanzi și celor care ne lasă un comentariu și va fi cel mai apreciat, le-o trimitem împreună cu un tricou by Make IT în Oradea. Așa că vă invităm să urmăriți episodul până la capăt și să puneți comentariile voastre. Dacă aveți o întrebare pentru Gabi, eu trimitem pe e-mail și răspunde la ea sau îi dăm tag în comentarii și vedem. Da. Nu știu telespectatorii întreabă, noi răspundem și cum era la TVR. Da. Nu știu cum facem la câte notificări ai, dar vedem, găsim o soluție. Da, m-aș bucura să găsești o soluție. Da. Gabi, știu că ești un adept și ai crescut toate aceste business-uri prin forțele și resursele financiare, zic așa, proprii, bootstrapping versus VC money, care îi dă trend, să zic așa. Ăsta e un debate așa interesant. Ți se pare una mai bună decât cealaltă? De ce ai ales? Bun, acum probabil era și contextul, cum spuneai, și de alte aspecte. Contextul în care ai început business-urile nu era în România puzdenia de, să nu mai vorbim în vestul Europei și așa mai departe, de venture capitalists și fonduri în perioada respectivă. Nu știu, cum vezi astăzi lucrurile? Ce recomanzi astăzi pentru cineva care poate pornește la drum? Și noise-ul e foarte mare în domeniul ăsta. Toată lumea go for VC money. Și totuși mai avem niște excepții, da? Cum e și Create a Flipsnack și așa mai departe, cum e un MailChimp care a fost wow în toamna asta când am văzut unde era ajuns și fără partea asta. What's your take on this? Acum, sigur, peisajul economic s-a schimbat foarte mult de când am început eu până azi. Da. Așa cum îți spuneam mai devreme, pe vremuri, la începuturile mele, 200-300 de mărci erau salarii de top. Cred că atunci puteai foarte ușor să fii bootstrapped, ba mai mult te loveai și de inexistența ofertelor. Și atunci era un fel de decizie... Erai bootstrap by design că n-aveai ceva. Exact. Deci nu aveai variante și atunci aveai salarii mici, nu existau finanțatori și implicit era singura soluție pe care puteai să mergi și anume să fii bootstrap. Azi, aș putea spune, datorită lui UiPath, România este sau a devenit un punct foarte important pe harta investitorilor și pe această cale trebuie să le mulțumesc celor de la UiPath pentru asta. Am fost în octombrie în America și m-am văzut cu o serie de investitori. Cred că prima întrebare era: îi știi băie de la UiPath? N-am avut plăcerea să-i cunosc, dar s-ar putea ca la un moment dat să ne cunoaștem. Ideea este că azi nu cred că mai poți să fii bootstrapped. Pentru că dacă facem o matematică simplă, și anume ai 2 developeri, ai un marketing, ai un design, sunt 4 oameni pe care trebuie să-i plătești, hai să zicem on average, cu 4.000 de lei, la care mai adaugi încă vreo 2.500 taxe, vorbim de 6.500 ori 4, vorbim undeva de 5.000-6.000 de euro. Într-un an de zile ai de plată 70 și 80.000 de euro dacă nu calculăm chirii și toate celelalte. Cred că sunt puțini oameni care au 70, 80, 100 de mii de euro puși deoparte. Și aici am vorbit doar de construcția produsului. N-am vorbit de marketing, n-am vorbit de a cumpăra anumite tool-uri și așa mai departe. Deci cred că azi singura soluție este să-ți cauți un investitor. Sigur că la început ai putea să faci primii pași, dar și acolo e mult mai dificil și de-aia spun și cred că am fost norocos că în perioada respectivă am putut începe. Astăzi este mult, mult mai dificil și de-aia apreciez foarte tare oameni care îi văd că încep și reușesc să facă. Dar cred că azi dacă aș începe, probabil că aș începe să fac un concept, poate aș face un MVP, după care exclusiv aș merge să-i caut finanțare, pentru că e foarte, foarte complicat. Da, și cred că și
să zic așa, costul unei investiții pentru tine ca și companie a devenit mult mai mic, fiind foarte mare oferta. Exact. Da, și ritmul de dezvoltare ar fi cu totul și cu totul altul. Adică aici e o problemă de care ne lovim și noi astăzi. Noi dacă am avea finanțare, ne-am dezvoltat mult mai repede. Noi suntem în căutare de finanțare, doar că nu în orice condiții. Și chiar dacă ofertele sunt multe, condițiile nu sunt neapărat bune. Și atunci trebuie să facem o selecție în sensul ăsta. Dar cred că pe finele anului ăsta vom avea un finanțator destul de bun. De-abia aștept să auzim. Mare. Da, și eu, spun sincer că și eu, dar vedem. Cred că lumea e foarte speriată dintr-un motiv pe care încă nu-l înțeleg de a lua finanțare. Okay. De obicei, finanțatorii nu se bagă în deciziile mici. Sigur că vor să se asigure că traiectoria e bună sau că ce i-ai promis se respectă, dar de obicei finanțatorii nu au timp și nici chef să se bage în decizii. Corect. Deci în continuare rămâi în controlul business-ului. Da. Mulțumim, Gabi. Așa, ne apropiem printre ultimele subiecte care eu mi le-am notat aici. Creatopy, în primul rând, dar și Flipnack și CVJater sunt companii care inovează extraordinar în domeniul lor, așa cum ați și auzit de la cei de la Salesforce care bănuiesc că s-au uitat la ce-a trebuit când au analizat. Trăim astăzi într-o explozie a tot ce înseamnă tehnologie. Dacă și 94 zici că era deja cu internet și așa mai departe, asta este de Web 3.0, blockchain și așa mai departe, nebunile de metaverse, Facebook changing their name into Meta și așa mai departe. Cum crezi că va impacta trendurile astea, nu știu, piața de advertising sau, nu știu, business-urile de tehnologie în general, în viitor? În ce direcție merg lucrurile? Cum vă pregătiți voi? Cum vă adaptați voi? Deci, cred că pentru publicitatea online lucrurile vor merge în continuare o bună perioadă de timp. Noi folosim sau încercăm să inovăm foarte mult pe partea de AI, NLP, machine learning și așa mai departe, ca să facem viața mult mai ușoară creatorilor de conținut. Sigur că vine metaversul, care va fi o lume paralelă, dacă vrei, doar că va fi o lume paralelă care nu va avea limitări. Adică este o lume în care limitările vor fi... Nu mai sunt reguli. Nu mai sunt reguli, nu mai sunt limite. Tu poți să fii oricine acolo și cred că acea lume va avea nevoie de advertising fără nici cel mai mic dubiu, pentru că în orice lume cineva vinde sau se face un schimb de valori. Exact. Și implicit va fi nevoie de publicitate. Ne uităm cu atenție și la chestia aia, pentru că nu cred că, adică nu văd nicio altă variantă să nu se întâmple. Deci metaversul e aici și urmează să se dezvolte foarte, foarte tare. Nu cred că Facebook va fi cel care va ownui metaversul, dar adică dacă e să mă întrebați pe mine, cred că Apple vor fi cei care vor fi creatorii metaversului în care ne vom face sau construi viața paralelă. Ca să concluzionez, ideea este că ne uităm foarte atent în principal la ceea ce facem azi, ne uităm la ziua de mâine, în sensul că vrem să evoluăm, vrem să venim cu soluții noi, cu idei noi, cu tehnologii noi, care într-un final să îi crească return on investment clientului, pentru că ăsta este singurul motiv pentru care cineva ți-ar da bani. Și ne uităm așa și cu coada ochiului și azi mâine probabil că o să punem o mică echipă împreună să ne uităm și la Metaverse și ce urmează sau ce ar trebui să facem acolo. Dar încă suntem destul de incipient, în stadiu incipient. Da, poate discutăm despre Metaverse într-o altă... Așa, peste vreun an jumate, 2. Vedem când se dezvoltă suficient. Super. Gabi, ești, cum spuneam, unul dintre primii actori, să zic așa, ecosistemului de tehnologie din Oradea și Smartware, Bannersnake, Creatopy, deși așa, voi ați fost un pic mai silent în promovarea în zona așa locală și națională, sunteți unul dintre cele mai importante startup-uri și companii de produs din România. Cum ți se pare că a evoluat, nu știu, partea asta de
lume, nu știu, South Eastern Europe, România, poate chiar Oradea în ultimii 15 ani, poate în zona asta de ecosistem de startup-uri, companii de produs? În mod deosebit, Oradea au evoluat extraordinar de bine și aici sigur că trebuie să-i felicit și pe cei doi oarecum colegi de breaslă, Alin Merkeș și Ian Lucaci, pentru ce au făcut. Nu cred deloc în outsourcing, cred în companii care fac produs propriu, care au produs propriu. Mă bucur foarte tare că ei au reușit să facă un exit și îi felicit încă o dată pentru asta. Nu e ușor să ajungi acolo, e foarte mult, e un drum foarte greu și anevoios și până nu știi că pe Facebook vezi aia cu succesul, cu iceberg-ul și numai vârful, dar cei de desubt nu se vede. Chiar așa stă treaba. Și cred foarte tare că semnalul care l-au dat și ei, l-am dat și eu, oarecum a fost recepționat și văd tot felul de startup-uri în Oradea. Sper că într-un viitor nu foarte îndepărtat să putem să ajungem la un nivel comparabil cu Clujul. Înțeleg că și ei se uită deja spre produs propriu. Dar, repet, cred că Oradea are un merit deosebit în sensul ăsta și sper din tot sufletul să nu ne uităm deloc spre outsourcing, să rămânem focusați pe produs. Oricât de complicat e, payoff-ul este cer pământ față de outsourcing. Și îmi place să dau exemplu că un outsourcer vinde creierul ca și materie primă, noi cu produs propriu vindem creierul ca și produs finit. Așa. Și atunci hai să vindem. Da, suntem un popor de oameni foarte, foarte inteligenți, foarte creativi. Ar fi păcat să nu profităm noi ca națiune de chestia asta și păcat că îi lăsăm pe alții să profite de inteligența noastră nativă. Și mai ales în contextul în care spunea că deja lumea se uită înspre România ca și o țară care inovează în domeniul ăsta, UiPath, să zic așa, a dus reflectoarele pe noi și un context acum în care putem să profităm la maxim. Nu știu, aveți la Create.pi, da, e o companie globală și ai spus că se veți extinde și mai mult global. Nu știu, față de alte ecosisteme, există avantaje? Ce ar trebui să recuperăm din urmă? Ce vezi diferit între alte ecosisteme față de ce există? Poate, nu, deci dacă nu luăm pe Oradea, că e oraș încă micuț, dar poate, nu știu, România, ce am putea să facem să ajungem din urmă sau nu știu, ce ne lipsește? Ok. Curajul. Cred că în continuare suntem sub o pătură de plumb și nu avem curajul să ne scoatem capul peste pătura asta de plumb și asta este valabil, cred că, în toate sferele. Adică dacă te uiți, România nu are un brand foarte tare. Nu mă refer ca țară, ci mă refer că nu s-au născut branduri foarte tare. Acum, sigur, UiPath este o excepție. Dacă te uiți la sportivi, având în vedere că nu sunt oameni curajoși care ar mușca și din piatră dacă e cazul, gen Djokovic, nu avem sportivi și așa mai, lista poate continua. Problema țării astea, una din ele, este că nu avem curaj și nu avem atitudinea de învingător. Sigur că, din păcate, asupra mea se reflectă oarecum perioada comunistă. Eu m-am născut în 80, dar văd că și cei tineri ezită. Ideea este să fii mult mai curajos, pentru că suntem binecuvântați de natură să fim un popor de oameni foarte inteligenți. Trebuie să ai curaj, trebuie să ieși, repet, mușcă din piatră dacă e cazul, dar trebuie să-ți atingi obiectivul. Și dacă nu ai spiritul ăsta în care nimeni și nimic în mintea ta să nu te poată opri, nu vei reuși să faci prea multe. Și vom fi toată viața o nație de executanți. Până în momentul în care o să ne strângem o mână mai mare de oameni și o să zicem nu, trebuie să fim o nație de lideri. Da. Simplu. Singurul lucru care ne lipsește e curajul și atitudinea. Fain. Gabi, nu știu, în încheiere, founderilor, wannabe founderilor care vor urmări acest episod, sperăm noi, în număr cât mai mare și în lunile care vor urma, ce le-ai recomanda? Ce le-ai recomanda, dincolo de curaj, care deja l-ai menționat? Să nu le fie teamă de fail, pentru că aș spune frica este cel mai mare dușman al unui business.
Pentru că dacă ți-e frică, stai deoparte, nu te bagi foarte tare că să nu cumva să pățești ceva rău. Trebuie să eliminăm frica și mi-a plăcut foarte mult ce a zis Jack Ma, proprietarul lui Alibaba. Spunea, domnule, până la 50 de ani trebuie să încerci toate nebuniile. Până la 50 de ani. Este jumătatea vieții în teorie. Okay. Jumătatea lor, că ea trăiesc mult. După care trebuie să faci doar ce ai învățat să faci. Eu am crezut că la 30 de ani mi s-o terminat cu nebunile, că eu anul ăsta fac 30 de ani. Mulți înainte, dai drumul, mai ai 20. Mulțumesc. Deci, ideea este că avem timp să failuim și nu e un lucru rău. Și eu am avut failure-uri. Poate sunt foarte multe decizii pe care eu le-am luat greșite și colegii mei le-au luat bune și de aia suntem unde suntem. Dar, repet, nu îi voie să ai frică în business, pentru că vei rămâne tot timpul un business mic. Și eu personal cred că aș trăi mai bine cu mine să fi încercat tot ce am putut încerca, pentru că la un moment dat rămâi fără resurse. Fair enough. Dar aș trăi mai bine cu mine să știu că am încercat tot ce am încercat, decât să trăiesc toată viața într-o garsonieră în care îmi plătesc chiria, întreținerea și frigiderul cu parizer și sana, doar de dragul că n-am vrut să încerc. Nu. Trebuie să încerci. Fail-ul e parte a vieții, a ciclului de business. Toți au failuit. Unii mai tare, unii mai puțin, dar toți au failuit. Corect. Deci trebuie eliminat complet conceptul de frică. Asta nu înseamnă că trebuie să fii nebun. Deci trebuie să calculezi, trebuie să-ți iei să faci un pic de matematică. Da, exact, să setezi niște obiective realiste și așa mai departe. Dar frica aruncată la gunoi. După aia vedem. Să mă înjure oamenii pe parcurs, dar repet, cred că frica este cel mai mare dușman al business-ului. Gabi, mulțumim tare mult că ți-ai făcut timp să povestești cu noi astăzi. Mult succes și să auzim de vești și mai bune, tot mai bune despre toate brandurile tale. Bine, mulțumesc tare mult succes celor care ne urmăriți. Vă așteptăm să ne scrieți dacă putem să vă stăm la dispoziție cu mentorat, suport, căutați portițe de unde să începeți această cale a antreprenoriatului, care odată ce intri pe ea, nu cred că mai ieși din ea, Gabi. Odată ce înțapă microbul ăsta antreprenoriatului, acolo rămâi. Mulțumim pentru atenție și ne revedem la un următor episod. Mulțumesc!